Hei lume, sunt eu, MLP Princess Luna Gaming 2007, da. Voi face un concurs de desen, anume, trebuie să desenați mascota lui sau, în fine, trebuie să desenați mascota canalului Kitty Cat MLP sau MLP, cum vreți voi. Da, trebuie să desenați. Și ca premiu, cine face cel mai bun desen? Ăsta, oricine poate să facă. Și Kitty Cat MLP poate să-și facă mascota, dar fără copii. Fără copiat. Vă uitați odată de 2 ori, dar nu puneți foaia peste telefon sau tabletă sau calculator, orice, ca să copiați, că îmi dau seama. Deci, fără copiat, un concurs cinstit. Și ca premiu primiți o promovare, adică primește câștigătorul sau câștigătoarea o promovare și mă abonez la el sau la ea. Bye!